B Killer Bogdan. Pe video. Bună și bine să luăm clip de-al meu. Astăzi suntem aici și jucăm Survive Hulk. Și acesta este singurul joc care are toate chestiile pe gratis. Poți să iei un Dominus pe gratis. Fiți atenți. Gata. Iau Dominus. A, da, H3. Uite, știi cum ne face să... Gata, am luat Dominus. Uite, tu ești albastru, eu sunt alb. Eu am culoarea albă la piele. Bine. Haide, ți-ai luat asta? Da, eu l-am luat. Hai să zburăm fix pe la Hulk. Da, hai. Haide, Hulk. Haide, Hulk, omoară-mă. A, deja m-a lovit, lasă. Lasă. Hei, Hulk. Hei, Hulk. Hulk. Hei, Eu Hulk. zbor chiar pe la el. Bum. Da, știu, eu mă duceam în fața lui, iar după aceea zburam. Hei, Hulk. Da, Hulk. Te rog, Hulk. Hei, Hulk. Hei, Hulk. Hei, Hulk. Hei, Hulk. Să-mi dea una. Știu, mie mi-a dat 3. Mă duc înapoi sus în casa din copac sau... Nu știu. Gata, pe mine nu poți să mă ajungă. Hei, Hulk. Ia, what? M-a lovit. Mă loviș. Poți să sară. Mă omorât. Te omorât? Nu știam că poți să sară. Pe mine nu mă omoară. Oh, flap. Nope. Hei, boom. Știi ce? Eu mă duc sus în copac. Vrei să arăt că am un loc special în copac? Fii atent. Ia, unde? Sus pe vârf? Da, dar fii atent că trebuie să-l faci fără superputeri. Dacă îl faci cu superputeri nu-ți va ieși, ok? Vino jos. Te rog. Bine. Deci, te duci aici și te duci așa. Vino. Dar de ce tot mi-apare pe alea de reclame? Gata. Acum te duci aici și sari sus. Și vine asta. Nu pot. Așa. Și vii aici. Aici unde sunt eu. Gata. Și acum ai reușit. De aici poți să folosești superputeri. Ok. Dar o să te vadă Hulk. Băi, fii atent că de fapt puteai să zbori direct acolo. De fapt. Dar era mai tare. Bă, am o idee! Sar cu ăsta, iar după aceea iau balonul. Hulk. Și ce dacă mă vede Hulk? Hulk! Bum! Mi-a tras una, Poate să ajungă până aici? Ce? Până unde sunt eu? Poate să ajungă până unde sunt eu? Da, poate. De ce? Poate până aici? Da, unde ești? Ca să știu și eu. Uite aici, până aici. Poate? Până acolo, da, poate. Da, până poate. Aici? Poate? Da, poate. Hai că-l trolăm pe ăsta. Hai să-l blocăm. Hai să-l trolăm. Hai, Hulk. Hai. Bă, ăsta lovește. Open, close. Hai, Hulk. Hai. Hei, Hulk. M-a văzut și vine pe mine, Gata, l-am deblocat. Ui. Bă, eu mai am jumătate de viață. Bine, mai am mai puțin de jumătate. Uite ce fac, Bă, am o idee, pot să-l elimin pe Hulk. Hulk, vină încoa. Hei, Hulk, vină încoa. Îl dau afară de pe mapă. Hai, vină încoa. Hai, Hulk. Gata, l-am eliminat pe Hulk. Gata, l-am eliminat. Ce vrei, mă? Să vezi că acum apare din nou. De ce a apărut din nou?
normal. Mă duc cu super viteză la el. Nu știi ce pa. Vine după mine, vine după mine, vine după mine. L-am eliminat? Nu. Bă, vino înapoi la costume. Vino înapoi la costume, am o idee. Dacă tot ești alb, ce poți să faci? Ca să fii mult mai tare, dacă tot ești tipul alb. Pățic. Haide înapoi la costume. Haide înapoi la costume, ai ajuns la costume? Gata. Da. Ia costumul de scheleton sau cel de piatră. De scheleton sau de piatră? Bine, acum vino cu mine. Vino cu mine. Vino cu mine. Ia, vino. Hai, vino. Deci, du-te pe placa aia ca să vadă care sunt cele mai bune. Bine, acum du-te și ia dominusul cel alb. Ia ăla cel alb. Ia dominusul cel alb. Ia dominusul. Nu ăla, celălalt. Du-te din nou. Bă. Gata. Ăla dominusul. Du-te când este altă culoare. Gata, ia-l. Bravo. Ăsta m-a împins pe mine și nu mai am dominusul. Gata, l-am luat din nou. Hai. Hai afară acum. Unde ești? Am luat un costum mai șmecher. Păi un costum mai șmecher? Care? Da, care chiar se potrivește. Este albastru cu alb. Tu ești echipa alb. Trebuie să-l iei pe ăla de piatră dacă ești alb. Pentru că ăla seamănă mai mult ca alb. Vine! Vine pe scări, Hulk! Vine pe scări, Hulk. Haide, Hulk. Chiar a venit! Hai că a venit. A venit! A venit pe A scări. venit pe scări! A venit pe scări. A venit S-a pe scări. blocat! S-a blocat. S-a blocat și Hulk. Ce faci, Dar tu Hulk? chiar îl filmezi? Da, îl filmez. Eu filmez tot ce se întâmplă aici. Filmez de la început până la sfârșit. Vino încoa, Hulk. Bă, cine ar da jos de pe scări? Vreau să-l duc în casă. Hulk. Hai în casă, Hulk. No. Nu! M-a omorât Hulk! Dacă e Hulk. Eu mă fac înapoi tare. De după noi? Îl duc în casă, l-am dus în casă. Cred. Mă duc la Hulk, să mă omoare. Tata, l-am omorât pe Hulk. De omor pe Hulk s-a respawnat. Da. Unde? Ui. Omoară-l din nou. Hai, vino Hulk. Hai, Hulk. Gata, l-am despawnat. S-a spawnat din nou. Din nou. Pa, Hulk. Pa. Eu o să mor.
Deci da, Bă, ăsta a acum fost... chiar că sunt ăla cum se numește. Deci da, pentru că eu m-am enervat pe Hulk, ăsta a fost episodul de azi. Bine, să ne găsim data viitoare. Pa, pa!